probabil o să rămână pentru toată viața în amintire. Este o experiență foarte frumoasă, mă bucur că am reușit să obțin medalia de argint, necătând la tot parcursul greu pe care l-am avut, în sfârșit am reușit să-mi realizez unul dintre cele mai mari obiective ale mele. Dorim împreună cu Valeriu să facem nuntă, deja pregătirile o să fie după marele eveniment care a fost, după Jocurile Olimpice, deja urmează alt mare eveniment. Всех спортсменов и тренеров и сказать, что мы хотели всех порадовать всю Молдову нашими результатами, у нас получилось, и я думаю, что мы можем и сделаем еще лучше в будущем. Хай Молдова! Emoțiile sunt foarte mari, deci vă dați seama, am reușit să înregistrăm un rezultat enorm, deci este prima medalie la proba de lupte feminine. La Los Angeles credeți că luăm aurul? Sperăm, de ce nu? Deci cum am spus că fetele sunt, avem o echipă foarte bună, puternică și am sperat foarte mult la această medalie. La Los Angeles, bineînțeles, putem să obținem și aurul. Am simțit toată susținerea cetățenilor noștri, cu naționalilor noștri. Tot timpul simțim căldura care vine din partea lor și deci, pozitivul ăsta ne dă nouă mai multe puteri. Am venit să o întâmpinăm pe Anastasia Nichita, năstica noastră, așa cum îi zicem noi în Tătărești. Suntem un grup de oameni, mai mulți profesori din gimnaziul Tătărești, unde a învățat dânsa și am venit să o întâmpinăm cu drag și pentru că numele Tătărești a fost auzit în ultima săptămână de foarte multe ori în lumea întreagă. Dar eu sunt fosta ei dirigintă. Am emoții și vrem să o vedem sănătoasă, voioasă, așa, să-i dorim mai departe mult sănătate. I-ați ținut pumnii, ați urmărit? Am ținut foarte mult, am avut emoții și suntem foarte bucuroși. Tot timpul am fost alături de ea, am venit acum din Germania, să o întâlnesc pe ea. Sunt mândră de ea și sunt cea mai bucuroasă că am așa prieteni. Demnitate, am trăit cu voi emoțiile fiecărei competiții și ați reușit să uniți Moldova!